frumoase. Bă, tu îmi spun și mie sau eu sunt într-un joc? Și pus și la cât, bă, suntem în greni sau ceva? Bă, eu nu înțeleg, bă, asta. Bă, deci suntem într-un joc, bă, sau eu nu înțeleg, bă. Mă, că sunt și muște, bă, pe aici, bă. Stai cu... Păi ghici ce trebuie să trec eu. Asta, bă, tu trebuie să treci. Asta, bă, stați. N-am trecut de nivelul ăla, că ăla pare ca și un nivel, bă. În 4, ia mă, cum să ține ușa, deci puni 2 cărămizi. De mă să repar eu cărămizile. Aici, așa. Ia mă, deci dacă se închide... Bună ziua, eu sunt închis. Deci sunt... Bun. Este... De cap meu, bă. Bă, dacă treceți măcar prin din alea, să știți că sunt pânze de paianjeni oriunde găsești tu. Deci trebuie să fim foarte atenți la albine. Bă, văd albine, o să un pic. Am reușit să trecem de al 3-lea nivel, că acolo e cu ușa, deci. Bă, o să încerc asta, bă, să deschidem. Bă, eu nu pasă de eu încerc cu asta, bă. Iarăși la nivel 3 să treci. Bă, ăsta e nivelul cu gunoi, bă. Da, de acolo. Bine, mă, dacă mă duc să deschid ușa, bă, aia misterioasă, bă. Orice să o deschid, bă, cu siguranță freaking telefoane, bă. Dacă eu găsesc telefoane, bă, mă bucur pentru viață. Să încercăm și asta. Asta-i, bă. Dacă pun pauză acum. Vă mai țineți minte nivelul. Ok, trebuie să trecem iarăși. Aici. Cu asta nu o să încerc să bag acolo. Asta e nivelul cu cabluri. Da, dacă voi vă întrebați. Bă, o să deschid. Pe mai mult o să deschid paianjeni. O să încerc acum. Bă, n-am mers. Am băgat o prostie la 2 minute, adică la 3 minute, că acum se face 3 minute. Sunt foarte dezamăgit. Bă, credeam că orice îi găsești ascuțit poți băga, dar mi l-a rupt. Să încercăm, bă, cu asta, bă. Uite dacă mi-e. Bă, mi-ați văzut burta mare, bă. Ca și un dolofan, că am mâncat sandvișuri. Bă, sandvișuri sunt cele mai bune și chicken nuggets-urile. Bine, n-am încercat chicken nuggets-uri. Uite că pun asta. N-am mers nici aici. Bă, mai bine încercam pe partea dreaptă, că așa se deschide, dar tot cum încerc, îmi trebuie tot ok, bă. Avem și policlinică aici. Trebuie să trec în nivelul ăsta. Ai de cap. M-am călcat. Bă, trebuie să fug. Da, bă, că doar pe asta trebuie. Că aici e nivelul de lava. Deci doar pe iarbă pot trece. Nu eram. Bă, dacă voi găsiți, trimiteți-mi alea. Și pentru voi le fac la un ban. Nu, că ăstia, stați că chiar am. Stați, mă, că nu mai le... No. Ia mă că eu nu vă mint. Chiar vin de un dinozaur. Bă, o să vă fac o poză că nu. Niște oameni
ăsta e numărul de telefon. Da, cam eu ăstea am rezolvat. Și nu mă, bețele rupte. Încerc să fac un tray shot. Haideți, Da, vă râzi. Un domn și... N-a fost bine, deloc. Stai, nu. Stai, nu. Bă, am fost închis. Am fost închis, bă. Bă, deci, am fost închis, bă. Bă, dați un subscribe că am fost închis. Dați un subscribe că am fost închis, bă. Pentru norocul meu o să-mi stai părinții, bă. Sau Karin mă sună. Hai, dă telefonul și eu... Ce-i asta? Bă, what the... Bă, am crezut că-i căcat. Bine că nu era căcat. Bă, dacă sunteți aici, să știți câteva reguli. Deci de asta trebuie să fac... Că nu pot trece. Eu voi ziceți, voi editați. Băi, eu nici nu știu cum să editez. Vă ziceți. Da, mă, tu ești la un... Ia, mă. Tu doar ai pus ălea. Nu e adevărat, nu. Ia. Deci nici cu... Ia. Nu. Burtă mare. Toată lumea... Bă, cineva a dat freaking de Minecraft. O, stai, mă, că și eu am avut din aia de Minecraft. Să luăm niște lemne. De să vă arăt că creștem niște lucruri. Bine, nu eu. La primul este cel mai ușor. Asta de aici, habar n-am ce creștem. Doar plante. Stai că vă arăt al doilea. Deci tot este un mod unde crește. Mai este... Bă, cred că mai sunt, bă, locuri pe unde creștem. A, da. Bă, let's go, am trecut la un videoclip din asta. Bă, deci nici prietenul meu n-a venit. Trist. Aici ai din asta. Da, plante unde să cresc orice. Și aici am tufișuri. Păi ce acolo? Un iPhone 7 Plus sau nu-i nimic, doar gunoi. Sper să vină Florin și mai